Welcome to, sau mai bine nu. Astăzi am ajuns la Duman cu ocazia unui eveniment privat. Prima impresie este una foarte bună. Piscina, lounge-ul, restaurantul și hotelul funcționează ca un întreg. O locație atent construită unde se vede experiența proprietarului în Horeca. Detaliile sunt bine gândite, echipa prezentă și atentă. Atmosfera? Genul deloc potrivit pentru aniversări și evenimente private. Dar acum să vedem camerele. Primul lucru, lipsa unei rampe sau unui lift. Nu un impediment major aici, însă accesibilitatea rămâne importantă. Holurile păstrează aceeași identitate vizuală. Acces, semnalizare, tehnologie, bine integrate. Camera, o experiență modernă încă de la intrare. Toaletă și duș compartimentate în sticlă. Zona ghiuvetei e deschisă. Aer contemporan, dar mai puțină intimitate. Viul exterior, piscină și vedere spre lac. Pernele, nici tari, nici moi. Poate ar ajuta să fie diferite. Dimineața lumina intră filtrată. Poate prea multă, ar trebui adăugat un layer blackout. Însă, pe ansamblu, totul e curat și armonios. Atenție acordată iluminării și texturilor. Spațiul de depozitare bine gândit, dar fără hala de baie. Materiale și detalii de execuție atent alese. Corpuri decorative. Tapet. Și un fotoliu statement care schimbă complet atmosfera camerei. Bună dimineața la cafeluță. Restaurantul în liniște. Micul dejun copios. Înapoi spre hotel ne oprim puțin să analizăm basoreliefurile. E timpul pentru check-out. Recepționera prezentă și foarte amabilă. Brandul promite din nume, dar ușa de la intrare auzi promisiunea. Cel mai mare contrast apare la sosire, iar din bulevard locația nu e semnalizată.